Salutare, prieteni! Eu sunt băiatul adevărat și astăzi vreau să demonstrez că Elias Vlogs nu a înșelat niciun copil. El a fost cel mai bun și cel mai de treabă băiat. Uitați, aici are și dovezile, nu-l acuzați degeaba, uitați. Are tot site-ul unde s-au strâns donații. Așa, aici deci, vedeți. Așa, intrăm, dăm înapoi. Și uitați aici, bonurile din Moldova, din moldovenești, ok, dăm aici, uitați aici, ne apare bonurile, uitați, toate bonurile care le-a avut el, de la Metro, toate chestiile și tot ce are el, așa că nu mai acuzați voi pentru furt și toate cele, că nu chiar, eu nu-l cred pe el în stare să facă chestiile astea. El este un băiat de treabă. Dacă vă place Elias Vlogs, nu uitați să vă abonați la canalul lui și dați un like la acest video. V-am pupat, ceau!